Proba 2. Salutare. Acum, sigur, se aude că văd aici că merge treaba. O trebuie să dau restart la laptop. Nu știu cine o să intre azi live cu mine, dar eu o să continui seria aia de care v-am povestit, să iau câte un clip, să-l comentez. Și de data asta o să fie ăsta ultimul. Merge destul de bine, nu mă așteptam să am așa mai multe view-uri, am mai mult engagement în ultima perioadă pe clipuri și mă bucur. Și vreau să vă mulțumesc la toți cei care ați intrat atunci pe video ăla de vulnerabilități. E foarte interesant și e foarte interesant cât de mulți ați intrat să povestiți cu mine. Foarte fain și mă bucur. Vă mulțumesc tare mult pe calea asta. Deci cum îmi doream cumva, adică chiar la asta mă gândeam, să împărtășesc cu voi unele gânduri și chestii și să ne conectăm în sensul ăsta. Adică eu încă nu văd dacă e cineva online sau nu. Puteți să scrieți ceva sau să faceți ceva, să-mi dau seama. Sau poate începe la mine mai târziu. Oricum, și dacă nu intrați, nu e nicio problemă. Cred că m-am obișnuit să intru lunia, din ce văd, că e o zi faină lunia, ce să mai... Deci nimeni, da? Văd că... da, uite, 5 persoane, da. Poate mi intră mai târziu mesajele. Așa e dacă nu prea ai net. Sper să se vadă și să se audă bine. Aici pe deal mai prost cu netul, nu tot timpul avem net. Dar se rezolvă. Eu trebuie să mai bag din când în când pe foc, că vreau să-mi fac mi-am luat ceva oase de vită, să le fierb cu oțet și cu sare. Adică sare nu știu dacă pun. Deci aici e clipul de ultima dată. Am filmat aleatoriu așa prin curte și prin casă, niște chestii ce le-am făcut mai de demult. Aici e Tizi. Da. Cred că trebuia să vi-l pun ăla cu vulnerabilități, doar că din păcate eu nu-l aud. Voi puteți auzi asta de la video, dar eu din păcate nu aud ce se întâmplă în video. Adică aș putea. Aș putea, da. Aș putea să fac o treabă. Eu sper acum să se vadă mai bine.
Se pare că nu avem întrebări, dar nici nu știu ce aș putea să povestesc. Nu știu ce să comentez la faptul ăsta, că gătesc aici câte ceva. Deci, dacă nu-i nimeni, ce să zic, să ne auzim cu bine. Nu mai stau, cred că am stat 10 minute, cred că ajunge. Oricum, vă mulțumesc tare mult de mesaje. Am văzut o grămadă de mesaje pe ultimele clipuri.